fast, frate. Am revenit. Am avut o grămadă de chestii de făcut, am fost în sesiune, o oribilă sesiune, dar acum că a venit vara, facem o chestie super mișto, am văzut pe YouTube la cineva și, mă rog, am schimbat puțin noi niște chestii aici colo și vom face o chestie, se numește, nu se numește nici cum, o să numim cel mai joc de vară. Și constă în, acolo sunt 8 sticle, care fiecare conține o chestie de făcut, însemnând să-ți pui făină pe toată fața, să-ți pui miere și făină pe toată fața, să îți spargi un ou în cap, etc. Chestii de astea așa mai scârboase, printre care și două bune, adică să mănânci o lingură de Nutella și una de miere. Acolo, hai. Deci pe bune, atât de praf ești, nu pot să cred. Hai, eu sunt. What I do? Nu mai trece prin una de la alte, Mario. Uite că deja ai imediat. Yes! No! Nu uite! Nu! Tu sticla? Oh! Nu! Nu! Deci are Nutella pe față plus făină. Nu te plânge, că știu că vroiai asta, așa că ce te plângi ca fraierul? Nutella! Adu ceva cu care să luăm. Un pic. Închide gura. Tarzan. Așa stai tot timpul. A, o să-ți intre în păr, n-are nimic. Nu spun după aia, nu am făcut și am mai făcut. Ce frumos ești. Așa? Stai mă, ce-ai? Mai trebuie să închidem ăsta, n-are nimic. Și acum făină! Nu. Închide ochii. Închide gura, ne vei să mănânci făină, fraiere. Gata. Ți-ai dat în nas? Arăți ca moartea din Balcani, moartea! Tu ești, hai. Unde e mingea? Unde e mingea? Aici. Hai, hai, dă-i! Doamne, Vai, ce faci? pentru România. Hai. Hai, ești praf. Nu-i posibil așa ceva. Ce e? Nu-i posibil! Nu-i posibil! Mar, furtunul! Nu! Unde e furtunul? Aici! Nu faci așa, că vine mult la așa? Aoleu! Vino înapoi, nu! E rece? Hai, e caldă! Un pic! Ești mai aproape, nu da așa tare! Yes! Poate să fie! Ia o lingură de Nutella! Hai, ia deschide! Hai mai repede, hai! Mâncat o lingură de miere! It is not possible! A doua lingură. Nu sunt păr. Yes! Așa, hai. It's my turn. Mă rog, Al tău, doamna. nu da așa. Yeah!
De fapt, 2! 1! Și celălalt ce asta? Celălalt e pentru următoarea persoană. Poate tu! Dar îl spargi înainte. Îl spargi înainte, nu îl spargi în cap. Hai! Gata? Capul jos! Bă, mâncat. Yes! Hai! Mai jos! Da, du-te mai de acolo, du-te acolo. Nu, aici. Aoleu, aoleu. Cred că mi-a intrat în... Yes! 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 Aoleu, merg cu coajă! Dar nu știu ca coaja înapoi în... Tu! Să moară Gibi! Yes! Aoleu, deci mi-a intrat pe spate, pe aici. Acum să vezi tu. Deci dacă nu nimeresc o uite în spate. Pare că nimerești. Zică eu, zică eu, zică eu. Da, nu eu, nu eu! Una în cap! Să vezi ce fac o să ai acum, vină încoa. Vină încoa, hai. Oh, nu, nu merg, du-mă, să nu pui aici expre. În cap, îți fac, străutare. Hai, mișcă-te mai repede, ce crezi că stăm aici 30.000 de ani? La cameră. Făina și cu... Aia, miere. Asta a fost ultima zi pe acest canal, vă mulțumesc mult, la revedere. Hai mă, ia-le, ia-o. Îmi pune o miere, că tu cred că îmi pun ca... Și eu spun făină, un pic. Da, făină. Și granule, poți să-mi pui granule. Oh, yeah! Da. Curge. Yes! Cred că o să mă spăl și cum o să mă spăl? Și eu la fel, ce crezi? Nu, dar cred că o să fie groaznic. Să vezi cum scoți asta pe față. Nu cred că o scot. Se întărește oare? Nu știu, că n-am început niciodată. Am un păr, stai. Stai. Bine că mi-am dat și pe mână, bravo. Nu ți vede capul. Deci oare nu s-a văzut până acum? Da. Dai un pic, deci nu exagerezi. Și îmi dai de sus în jos. Așteaptă, stai să stai. Stai! Stai. Mă! Ești nesimțit, a zis, nu? Revenge! Gata! Revanșa! Revenge! Acum hai! Capul sus? Nu! S-a terminat. Dar nu în cap! Stai. Nu plăc, te-am rugat! Deci... Oh! Speriat de mine! Trebuie să mai vede făina, mă! Ah! Hai, făina în mijlocul dinților! Nu știu. Haide. Băi! Ce mă zic? Oh, j'ai trop peur! Hop! Eu venit mama! Cine ți-a boy? Bon, maintenant vous faites des gros bisous, faites-vous un gros câlin. Non, merci. Stop că te-au era o glumă! Era o glumă, nu mai da! Nu mai dați cu cameră cât e... Mario! Ai, mi-ai dat la chiloți! Mario, dai la cameră și te sparg! S-a blocat? Nu! E ruptă? Ai spart asta. Spart asta. Tu! Ai, nu! Nu vezi la cameră, la cameră! Deci aparatul meu este plin de făină. Tot a decurs perfect.
Nu mai consumă apă, că nu suntem bogați, suntem săraci. Băi, uzi camera! Nu mă uitam! Așa, revenind. Mersi mult de vizionare. Nu uitați să dați un like, să vă uitați la celelalte videouri ale mele. Nu te mai băga în seamă, mai du-te. Deci, să revenim. Până data viitoare, ceau România!